Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac o supă de dovlecei cu legume, supă cremă. Avem nevoie de ceapă mare. O tăiem mare pentru că vin blenduite toate. Ca să dau drumul la ochi. Așa. O să pun aici 3-4 căței de usturoi. Dacă aveți și praz, puteți să puneți și praz. Un morcov mare sau 2 mici. Cartofi, eu am pus 3 mici. Acum puneți, dacă aveți mari, puneți unul mare sau 2 mai mari. Acum depinde și cât faceți. Eu nu fac multă, fac în boala asta de 1,5 litru. Cartofi trebuie să punem pentru ca să aibă cremozitate, că așa dovlecelul nu are mai multă apă. Tăiem așa pe bulețe. Eu l-am curățat jumătate, că nu-mi plăcea coaja unde era mai groasă, dar dacă aveți faină, nu trebuie să tăiați. Deci dacă sunt proaspeți, a mei nu au fost așa proaspeți. Stăim puțin ceapa, punem puțină sare, o să pun și mărar, pun aici. Și la final punem smântână de gătit. Dovlecelul. Pun puțină bulia pentru gust. Mai mult. Pun puțin mărar acum, ca să fiarbă. Și punem apă. Mai un pic trebuie, ca să nu mai punem alta. Așa. Restul de măriare îl punem la urmă. Acum pun eu și puțină vegetă. Dacă mai trebuie, mai punem. Și lăsăm la fiert. Și după aia vă arăt. Haideți să vedeți ce facem la felul 2.
La fel, doi facem pastă cu șuncă. Flecări din astea, cum le spun ei. Așa, din astea am pus apă la fiert. Nu pun multe. Așa, 200 de grame de paste. Atâta. Punem sare. Și lăsăm la fiert. Aici am șuncă din asta de porc. O să o tai felii. Vedem dacă... Aici. Uite din asta. Și o să tăiem felii. Adică mărunt. O să avem nevoie și de cașcaval. Că după aia o să le bag puțin la cuptor. Dar o să vă arăt. Nu-i rea. Haideți că revin și vă arăt mai departe. Haideți să vă arăt. Punem puțin ulei. Dau drumul la cuptor. Mi-am pregătit o formă, nu să le punem toate, dar și punem șunca să o prăjim puțin. Așa. Să pregătim separat două ouă. Puțină sare. Așa și smântână dulce. Asta o să turnăm peste el. Avem nevoie de cașcavalul, am aici mozzarella, restul tot în congelator. Și aici. Vedem puțin pentru gust. Puțin și puțin
mairan. Persoana nu pun care șunca. Dacă o prăjiți așa, să vedeți că are alt gust. Alternat. Acum punem din paste. Am zis că nu le pun pe toate. Acum punem ouăle cu smântână. Mozzarella. Chiar dacă e înghețată, își dă ea greu aici. Vedeți ce cremoase ies. Haideți să gustăm de sare. Eu zic că e suficient. Și le punem într-o formă. Asta arde de numai. Uitați. Mai pun cașcaval puțin deasupra. Și băgăm vreo 15 minute la cuptorul bine încălzit. Atât. Le bag la cuptor și o să vă arăt când e gata. Pe lângă facem salată verde. Și o să revin. Haideți să vă arăt cum arată pastele. Uitați ce fain arată. Am făcut crusta asta deasupra. Eu acum pun folie de aluminiu. Și scot din cuptor că nu vreau să se ardă. Le las aici pe cuptor. Le las. Așa, că nu vreau să se ardă. Că hai eu ca eu, dar acum nu le poate mânca dacă se arse. Ok, ne uităm la supă. Dacă mai trebuie fiert. Mai un pic, eu zic, că morcovii sunt mai tari.
Și o să vă arăt când fac. Ne haideți să... Opa! Să facem... Așa. Acum punem smântâna de gătit. Și așa arată. Am lăsat-o puțin mai subțire, că o să îngroașe. Iar cu cât stă, acum e un gust de sare. Eu zic că foarte puțin praf de usturoi mai trebuie. Și puțin piper. Și rest, nu mai trebuie nimic. E o delicatese. Iar nici ăsta să mai îngroașă. Ok. O să vă arăt farfuria. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final la supa noastră de dovlecel. Uitați ce fain arată. Vedeți? Cu crutoane de pâine. Sper să încercați această rețetă. O să revin și cu felul 2. Și uitați, dragile mele, așa arată și felul 2. A ieșit o bunătate. Uitați ce fain a ieșit. Cu multă șuncă. A ieșit super. Sper să încercați rețeta. Noi servim cu salată verde asortată. Sper să încercați și această rețetă. Rețeta se găsește în videoclip pe YouTube. Noi vă mulțumim și o zi faină. Bye, bye!